teren. Probabil hands făcut de Latovlevic și șansă pentru Cisco să deschidă scorul în minutul 61, față în față cu Tătărușanu, spaniolul. Tătărușanu a apărat lovituri de la 11 metri. Poate o face și acum în fața lui Cisco, golgheterul georgienilor. Tătărușanu nemișcat pe Tănase combină cu Nicolici, Tănase în continuare! Ce final, ce gol marchează Tănase! Unul dintre golurile carierei pentru Cristi Tănase. Nu cred că mingea a fost atinsă înainte să depășească linia porții de Gheorghevski sau nu dau seama cine a fost jucătorul care a urmărit acea minge. Eram cu ochii pe Tănase. Iată ce gol frumos, un adversar, 2-3 adversari depășiți de Tănase. Înscrie cu scăriță Adi Popa. Da, e golul lui Popa, din păcate. Din păcate, e golul lui Popa, așa mi se pare, mingea nu depășise linia porții. Din păcate pentru frumusețea fazei lui Cristi Tănase. Exact, eu zic că mingea nu a intrat și că e golul lui Adi Popa. Iată, da, nu depășise mai mult ca sigur. Golul lui Popa, așadar, după o fază lucrată de Tănase, egoist aici Popa. N-am văzut o reluare cu hands-ul lui Latovlevic, faza la care Tătărușanu l-a blocat pe Cisco. Tănase 1-1 cu Septuridze. Tănase trece, intră în careu, se demarcă acolo, Iancu, gol! 2-0, dublă Gabi Iancu. Steaua acum pași și jumătate în play-off-ul UEFA Champions League. Jucătorul intra la pauză, iată, dă 2 goluri. Așa se nasc mari jucători. Iancu, de multe ori s-a vorbit despre el că este un tip cu foarte mult tupeu. Iată ce reușește în decurs de 26, în decurs de 16 minute. Fostul jucător al Viitorului Constanța dublă în preliminariile UEFA Champions League. Mingea din apărare, nu mai poate nici Bancu, l-am văzut șchiopătând de minute bune. Steaua poate la ultima șarjă acum pe flancul drept, vine și pasa pentru Chipciu, inepuizabil, centrare, Borgeanu, gol! Steaua! În minutul 90 plus 6. Dezamăgire uriașă a rapidiștilor care sunt prăbușiți pe gazon. Au rezistat eroic elevii lui Sabău, 95 de minute, căutând un punct isprăvitor. Borceanu, să știi că o lovitură cu acuratețe extraordinară. Iată ce bine simte pasa, fără să se uite la poartă, reușește să trimită cu interiorul piciorului drept pe colțul lung. Super lovitură.
Da, tocmai când ne gândeam că nu mai este timp să mai prindem un gol în acest meci, iată că Steaua, fără discuție, câștigă acest meci pentru că nu mai este timp. Iată și reacția managerului general al Stelei. Rămân la părerea, să știi că am asistat la un meci urâcios, dar fotbalul nu iartă. Este o butadă pe care o întâlnim peste tot când fotbalul S-a terminat între timp meciul, scuză-mă Cătălin, a fluierat slovenul Vincic, nu l-a mai auzit nimeni. La centrul terenului Reghekamp și Mihai Stoica au dat mâna cu brigada de arbitri venită din Slovenia. Atmosferă de mare meci și îți mulțumesc, Cătălin Cârnu, pentru comentariul alături de mine. Nu uitați toate reacțiile imediat pe GSP TV la recursul etapei. La Antena 1 urmează un show păcătos cu Dan Capatos. O seară bună, vă mulțumim pentru atenție. La revedere!